Este filmare, cum ai postat și tu, unde se vede foarte clar că tu ai început. Nu-i dreptul tău să filmezi acum. Că ai liniștit. Сука! Eu n-am atins-o. Arată video. Давай, bun, băi. Eu scăp, eu nu m-am atins deloc de Andreea ta. Cum poți fi un monstru în halul ăsta? Eu am ieșit să mănânc la un restaurant, să intri peste mine cu mama ta și cu, nu știu, mătușa sau cine ți-o fi și să pot să sar la sora mea la bătaie, să o tragi de păr, să mă numești pe mine. Și educație asta. Andreea Bostănică, da? Uitați-mă. Noi stăteam liniștiți și îmi comandam mâncare la masă. Arabă, apropo, sfânta noastră Ana Unicorn, mi-a dat o lovitură către brațul drept. M-a lovit, mi-a dat telefonul jos, telefonul meu este foarte zgâriat în momentul de față. Uitați-vă că... Nu filma. Nu-i dreptul tău să filmezi. Nu-i dreptul tău să filmezi. Nu-i dreptul tău să filmezi acum. Stai liniștit și mi-a spus, tu nu ai dreptul să filmezi. Atașez și video mai departe. Scuzați-mă că sunt atât de palidă și albă, pur și simplu am avut niște ore... Eu n-am crezut că o să ajung vreodată la așa ceva. Și după care încă n-am reușit să apăs pe filmare și a început să mă tragă de păr și să-mi ofere lovituri la cap, la care eu normal că i-am răspuns.